Domnitorul Ștefan Răzvan. Construirea și deconstruirea unui erou în contextul istoriei și memoriei naționale românești. Spre sfârșitul anului 1851, Vasile Alexandri, aristocrat, poet și una din figurile aboliționismului românesc, dar la rândul său proprietar de sclavi romi, revenea de la Paris la Iași, aducând cu sine un manuscris al lui Nicolae Bălcescu asupra domniei lui Ștefan Răzvan. Ajuns în țară, Vasile Alexandri îi cere domnitorului Moldovei, Grigore Ghica, dreptul de a tipări o revistă, citez, publicație cu totul străină politicei și care este menită a cuprinde numai articole de literatură și de științi folositoare patriei noastre. Revista în cauză era România Literar. Așa cum arată Cornelia Bodea, primul număr al acestei reviste avea să fie suprimat până, citez, până a nu se naște de tot, din cauza unui adevăr istoric. Articolul din capul publicării, scris de Nicolae Bălcescu, sub titlul de Răzvan Vodă, pretindea că acest domn a fost de neam țigan și conveniențele de pe atunci nu iertau a arăta un țigan pe tron. Am încheiat citatul. Într-o scrisoare a sa către Nicolae Bălcescu, Vasile Alexandri îi scria în aprilie 1852, citez, una din rezoanele pentru care mi-au închis gazeta a fost articolul tău, Răzvan Vodă, carele, fiindcă a fost scris de tine, s-a socotit de către domnul Știrbei ca un pamflet împotriva lui. Vița țigănească acelui nenorocit domn a atins ambiția stăpânitorului țării românești. Am încheiat citatul din scrisoarea lui Alexandri către Bălcescu. La 1 ianuarie 1855 apărea primul număr oficial al României Literare. Alexandri reușind de data aceasta să treacă de cenzură. Articolul despre Ștefan Răzvan apărea pe prima pagină, la fel cum probabil apărea în varianta suprimată în 1852. Ceea ce nu mai apărea însă în ediția din 1855 era referința la originea etnică romă a lui Ștefan Răzvan. Această întrebare și-a adresat-o și Nicolae Iorga. Citez, ca boier, Răzvan a fost un boier, ca domn, un domn, asemenea pe cât putea cu ceilalți. Dar întrebarea se pune, ca țigan, a fost el un țigan? Și cum a ieșit din țigănia lui? Am încheiat citatul. De răspunsul la această întrebare se leagă, de fapt, întreaga istoriografie construită în jurul acestei figuri istorice. Ștefan Răzvan a domnit în Moldova între aprilie și august 1595. Istoriografia construită în jurul acestui domnitor s-a dezvoltat în jurul a două coordonate majore, care cu greu ar putea fi expuse ierarhic dacă nu s-ar afla de fapt într-o dependență. Pe de o parte, sprijinul acordat de Ștefan Răzvan lui Mihai Viteazul în lupta anti-otomană și originea etnică a lui Ștefan Răzvan. Nicolae Bălcescu, poate una dintre cele mai importante figuri ale Revoluției de la 1848, este cel care îl introduce pe Ștefan Răzvan în istoria națională românească. Momentul în care o face
Și felul în care Bălcescu înțelege misiunea istoriei sunt definitorii pentru a-l contextualiza pe Ștefan Răzvan în firul narrativ în continuă transformare al istoriei naționale românești. Modul neobișnuit în care Bălcescu, istoric cu o viziune total diferită față de cea tradițională, care fusese scrisă până la el, una revoluționară, îi deschide ușa lui Ștefan Răzvan către istoria națională. Aceasta avea să provoace în rândul intelectualilor români o luptă aprigă, dusă în termenii unei acceptări și respingere a ideii că pe tronul Moldovei ar fi putut sta un țigan, cu ghilimele. Citez din ceea ce scria Bălcescu despre Ștefan Răzvan. Aga Răzvan fu numit de Sigismund Batory domn în Moldova sub suzeranitatea lui și își luă nume de domnie Ștefan Vodă. Acest Răzvan era cunoscut în Moldova dintr-un tată țigan și o mamă moldoveancă. El intrase de tânăr în armia polonă și, deosebindu-se printr-o vitejie neobișnuită în războiul cu muscalii, fu din simplu soldat ridicat la cele mai înalte trepte ostășești. De craiul Poloniei, Ștefan Batory. În urmă, întorcându-se în Moldova, intră în slujba lui Aron Vodă, care îi dete rangul de agă și îl trimise în mai 1593 sol la Sigismund Batory. Apoi Răzvan primi de la Aron comanda guardiei sale de unguri. El trase la sine dragostea acestor ostași și izbuti, după cum văzurăm, cu ajutorul lui Batory, a răsturna pe domnul său și a se urca astfel în locul pe un tron de care se făcuse vrednic prin vitejia lui. În 1853 era publicată la Iași, sub patronajul domnitorului Grigore Alexandru Ghica, în alfabetul chirilic, Cronica românilor și a mai multor neamuri, semnată de Gheorghe Șincai, istoricul școlii ardelene. Cu siguranță, gestul publicării acestei opere la Iași era văzut de elita politică și intelectuală a vremii ca unul care trimitea la idealul unirii Moldovei, Munteniei și Transilvaniei. Rezoluția însă cu care cenzura maghiară calificase lucrarea și autorul ei, Gheorghe Șincai, era opus igni autor patibulo dignus, adică opera este demnă de foc, iar autorul de spânzurătoare. În anul publicării ei, la Iași, sclavii romi, aparținând particularilor, nu fuseseră încă eliberați, nici în Moldova, nici în țara românească. Gheorghe Șincai redă domnia lui Ștefan Răzvan, despre care arată conform unor surse că au fost de neam țigan. Este redat apoi episodul în care Răzvan preia tronul Moldovei cu ajutorul lui Sigismund Batory. Răzvan îl informase pe Batory în legătură cu Aron Vodă, care, citez, nu este credincios către creștini, ci este aplecat spre turci. Iar oștile menite inițial să-l sprijine pe Aron îl detronează înscăunându-l pe Răzvan. Citez, cu oștile acestea, necredinciosul Ștefan Răzvan au împresurat fără de veaste pre Aron Vodă. L-au prins, l-au bătut în feare și l-au trimis în Ardeal. Ștefan Reșvan s-au făcut alt domn în locul lui. Închei citatul din Gheorghe Șincai.
Comentariul lui Șincai la istoria descrisă mai sus este fundamental pentru a înțelege poziția istoricului școlii ardelene față de domnia lui Ștefan Răzvan. Iată ce spunea el. Tu, cetitoriule, aici stai, gândește și încrucează cum au putut ajunge moldovenii cei vitezi, care au bătut pe poloni, pe unguri, pe tătari și pe turci, la atâta de acum s-au supus și țiganilor. Dar totuși nu te prea mira, pentru că aceasta o au pricinuit nenărăvirea lor între sine, după ce s-au stins vița domnilor cea bătrână. Țiganul Ștefan Răzvan, bucuros, s-au făcut vasal. S-au supus de plin lui Sigismund Batorii pentru domnia Moldovei și cum să nu facă asta, mai ales țiganul, una ca aceasta. Am încheiat citatul. Pe de o parte, Ștefan Răzvan este văzut ca un trădător prin alianța sa cu principele Transilvaniei, care amenința astfel și poziția lui Mihai Viteazu în țara românească. Iar pe de altă parte, apartenența lui etnică, aici era cheia. Era o rușine pentru români, care îi aveau pe romi în sclavie. Ce se întâmplă? Relațiile de putere erau răsturnate și provocate prin domnia lui Ștefan Răzvan, numit de Șincai cel întâiul dintre țigani, care domni peste români numai din mai până în decembrie. Practic din august până în decembrie, Răzvan s-a luptat pentru recăpătarea tronului său. În final, istoricul școlii ardelene îi îndeamnă pe cei care vor să știe mai multe despre Ștefan Răzvan să citească arhivele Vaticanului. Asta chiar mi s-a părut interesant. În 1863, la un deceniu după publicarea lucrării lui Gheorghe Șincai și moartea subită a lui Nicolae Bălcescu din 1852, Ion Heliade Rădulescu, care fusese o figură centrală în Revoluția de la 1848 din țara românească, fiind alături de Nicolae Bălcescu și cel care avea să devină, Heliade avea să devină primul președinte al Academiei Române. El publică o lucrare mai puțin discutată în istoriografia noastră, care ea se numește Votul, Răzvotul Universal. Aici el discută și problema aducerii pe tronul țărilor române a unui principe străin. De fapt, acesta este tema. În fapt, asta era un eșec pentru clasa politică românească. În timpul Revoluției de la 1848, Ion Heliade Rădulescu semnase, alături de Nicolae Bălcescu, proclamația de la Islas, prin care se cerea, pe lângă independența administrativă și legislativă a țărilor române, și abolirea sclaviei romilor. Lucrarea lui Rădulescu se distinge ca parte a naționalismului românesc de la jumătatea secolului al XIX-lea, de la începutul celei de-a doua jumătăți. El arată că prin intermediul, citez, gloatelor conduse de demagogi salariați, referindu-se de fapt la boierii moldoveni, încurajate de armata lui Batorii, Aron fu detronat. Demagogii era liberali după zisa lor, zice Rădulescu, și propuse gloatelor să aleagă un domn din clasele cele mai abjecte, sub cuvânt că ca să pună nația pe tron, iar nu familii. Știți ce? Spune Rădulescu în continuare.
le ziseră să alegem un țigan de domnul, căci dacă țiganul se înalță atât, unde oare n-a să ajungă românul mai sus? Gloatele fură supraprinse în credințele lor și prin vot parodiat, zis universal, proclamară un țigan de domn. Am încheiat citatul. Este interesant, nu? Ion Heliade Rădulescu îl instrumentalizează pe Ștefan Răzvan ca simbol al eșecului politic și național al aducerii pe tronul principatelor române a unui prinț străin. Iată ce spune el în continuare. Tot asemenea și atunci pe Baraonul de Șolcan îl supranumiră nici mai mult, nici mai puțin decât Stefan. Rămase însă Stefan nu cel mare, ci Stefan Țiganu. Cronicarii transilvani contemporani îl numesc Răzvan, tot cam pe țigănie. Faptul că domnitorul Ștefan Răzvan își luase ca nume de domnie numele de Ștefan era o problemă pentru intelectualitatea românească de secolul XIX. De ce? Numele de Ștefan făcea o legătură directă între ocupantul tronului și Ștefan cel Mare, cea mai însemnată figură din istoria Moldovei, sugerând o legitimare și o descendență domnească, românească, în persoana lui Răzvan. Istoria arată că de-a lungul timpului nu doar Răzvan își luase numele de Ștefan, ci și alți domnitori care i-au urmat lui Ștefan cel Mare, fără să aibă neapărat o legătură de sânge cu acesta. Cutezanța lor însă nu a fost niciodată atât de criticată la nivel istoriografic ca în cazul lui Răzvan. Cronicarul transilvan contemporan la care face referire Ion Heliade Rădulescu este nimeni altul decât Gheorghe Șincai, istoricul școliar de Lene. Documentele arată însă că Răzvan nu și-a luat numele de domnie Ștefan, nu și-a luat numele, ci îl avea dinainte să ajungă pe tronul Moldovei. Cel care avea să devină primul președinte al Academiei Române și după al cărui nume este denumit cel mai important anfiteatru al acestei instituții, Ion Heliade Rădulescu, dezleagă în persoana lui Ștefan Răzvan un străvechi proverb românesc. Țiganul, când a ajuns împărat, întâi pe tatăl său l-a spânzurat. Am încheiat. Ca să întărească și mai mult imaginea de neromân a lui Ștefan Răzvan, Ion Heliade Rădulescu continuă cu alte anecdote în aceeași lucrare. Un ungur ar fi mers la Ștefan Răzvan și l-ar fi întrebat: ce este? Dihania, vrând a trece de român, răspunse: român sunt, dar tatăl măriei tale. Îl mai întrebă acel unul. Tot țigan, răspunse bietul Baraon, luându-l gura pe dinainte. Am încheiat citatul. Formularea aceasta batjocoritoare de Baraon are la bază cuvântul faraon, pe baza ideii false că romii ar proveni din Egipt. Este înlocuită consoana F de la faraon cu B. Noul cuvânt format Baraon conține cuvântul baro din limba romani, care înseamnă mare, și totodată ideea de faraon ca împărat. Nu? Printr-un astfel de procedeu lingvistic, Ion Heliade Rădulescu, cel care a stilizat limba română, inventează un cuvânt dezumanizant și profund jignitor care echivalează cu țiganul împărat. În 1866, la 3 ani de la publicarea lucrării lui Ion Heliade Rădulescu, Moldova și Muntenia se aflau deja sub domnia principelui străin din dinastia de Hohenzollern, Carol I, pe numele său complet, Karl Eitel Friedrich Zephyrinus Ludwig von Hohenzollern
Sigmaringen. Nu este întâmplătoare publicarea și punerea în scenă a primei opere romantice, dramatice din literatura română, Răzvan Vodă. Când? La 10 luni după proclamarea lui Carol I ca domnitor al României. 10 februarie 1867. Premiera a avut loc la Teatrul Național din Iași. Cronica lui Pepe Carp, un apropiat al noului rege, publicată în noiembrie 1867 în Convorbiri literare, vine să protesteze împotriva unei mistificări care, citez, prin complicitatea publicului devenise o tristă experiență. Să se găsească scriitori care, împinși de o fatală boală, dau viață și lumină unor elucubrațiuni, ca Răzvan Vodă, aceasta s-a văzut ades. Să se găsească însă un public ce le dă o neînțeleasă aprobațiune, aceasta e mai rar și mai grav. Am încheiat citatul. Probabil că nu la Hașdeu se referea Pepe Carp, ca la un scriitor împins de o fatală boală, în a da viață și lumină lui Ștefan Răzvan, ci la Nicolae Bălcescu, cel care, chiar înainte de a muri în exil, măcinat de o boală cruntă, și-a dorit publicarea articolului său despre Ștefan Răzvan. Geniul și subtilitatea lui Hașdeu fuseseră înțelese de Pepe Carp. Ceea ce întrevedea el era trecerea spre nemurire, spre erou pe care Hașdeu i-o oferea lui Ștefan Răzvan prin intermediul unei opere literare care aducea societății o dublă critică. Pe de o parte, critica societatea pentru vechile sale obiceiuri, dintre care rasismul față de romi era cel mai puternic, iar pe de altă parte dădea o palmă clasei politice pentru incapabilitatea, oricum citesc, de a nu fi fost în stare să aleagă un domnitor român pe tronul celor două principate. Carp consideră opera lui Hașdeu fatală pentru avântul literar al țării. Chiar dacă Hașdeu îl construiește pe Răzvan, pe premisele a ceea ce avea să fie definit mult mai clar ulterior de Nae Ionescu ca fiind bunul român, Carp are grijă să evidențieze moștenirea țigănească a lui Răzvan din partea tatălui său, care îi transmisese, citez, acelul naivu și neînvinsu apetitul de binele străinul, ce azi încă este unul semnul distinctiv al neamului țigănescu și dinaintea căruia psihologul se oprește ca dinaintea unei probleme nedeslegate. Am încheiat citatul din Carp. El nu ține deloc cont că, de fapt, românii avuseseră pentru 5 secole acel neînvinsu apetitul de binele străinul prin înrobirea și exploatarea romilor. Mircea Iliade analizează relația dintre Hașdeu și Carol I, arătând că articolele din Traian l-au făcut pe Hașdeu să pară antidinastic. Deși inițial s-a opus principelui străin, Hașdeu și-a retras votul pentru a susține unirea. Astfel, Eliade vede în figura lui Hașdeu omul predestinat, neînțeles de țară. Ei, poate că spre îmbunarea regelui Carol I, alege Hașdeu în 1869, la 2 ani, să-și publice opera Răzvan Vodă sub un nou titlu față de cel inițial, Răzvan și Vidra. Răzvan pare a fi acum Carol I, iar Vidra România. Schimbarea titlului piesei avea să modifice pentru totdeauna și modul în care aceasta avea să fie înțeleasă și receptată de public.
Acum o să vreau să vorbim despre țiganul împărat ca traumă națională. Am tot vorbit despre Ion Heliade Rădulescu. El face referire în lucrarea sa despre votul universal la un străvechi proverb românesc, nu? Asociindu-l direct cu imaginea lui Ștefan Răzvan. Țiganul, când a ajuns împărat, pe tatăl său l-a spânzurat. Prima parte. Țiganul, când a ajuns împărat, exprimă ideea de devenire prin verbul, nu-i așa, a ajunge. Devenirea implică, pe lângă obținerea statutului visat, și o transformare a individului. Odată devenit împărat, prima țintă a țiganului este tatăl său. Ucigându-și tatăl, el își ucide trecutul, originile. Astfel, totul se întoarce împotriva sa. Cei cărora le este, nu-i așa, rușine cu părinții lor, mai ales comițând patricid, sunt detestați și respinși de societate. Ce s-ar fi întâmplat însă dacă țiganul ar fi ales, motivat de iubire față de părintele său, să-l țină pe acesta în viață? Aceasta ar fi fost o dovadă a originii lui, nu-i așa? Iar societatea l-ar fi respins, nu i-ar fi recunoscut legitimitatea. Cu alte cuvinte, oricare dintre alegeri ar face-o țiganul, este în paguba sa. Dacă alege să-l țină în viață, va fi batjocorit de curteni. Dacă alege să-l ucidă, va fi la fel batjocorit. Concluzia ar fi aceea că nu ar trebui să se apropie de tron. Alăturarea celor două cuvinte, țigan și împărat, este antagonică. Nu? Pentru că în limbajul epocii, țigan era sinonim cu rob sau sclav. Ajungerea, deci, pe tron a unei persoane din cele mai abjecte clase, ca să folosesc exprimarea lui Ion Heliade Rădulescu, era o rușine pentru întreaga clasă politică și pentru întregul norod, asumată tacit ca o vină colectivă, dar întoarsă către țigan, cu ghilimele, sub forma autodistrugerii lui, sub privirea triumfătoare a românului. A fi împărat presupunea o numire directă pentru a domni, o ungere cu mir din partea lui Dumnezeu. Aici proverbul implică și o chestionare din partea românului, chiar a lui Dumnezeu, pe ideea de cum a fost posibil, cum ai permis. Justiția divină își face treaba prin aceea că Răzvan moare sub dorința sa de a fi domn al Moldovei. Cine este tatăl? Și aici avem două instanțe. Prima, la care m-am referit mai sus, este părintele biologic, da? Iar a doua trimite la domnitorul Aron, pe care Răzvan l-a trădat, dar și suita de boieri, despre care se spune că Răzvan ar fi ucis-o imediat după urcarea pe tron. Tatăl este în același timp un personaj individual și unul colectiv, oricum o oglindă a țiganitudinii lui Răzvan, sub oricare instanță ar putea fi privit tatăl, biologic sau adoptiv. Aron Vodă și suita de boieri care ar fi avut încredere în Ștefan Răzvan. Anecdota prezentată de Ion Heliade Rădulescu, în care un ungur merge la Ștefan Răzvan și îl întreabă ce este, iar Dihania, nu, vrând a trece de român, răspunse: român sunt, dar tatăl măriei tale, îl întreabă un altul, iar răspunsul lui Ștefan este tot țigan, capătă acum și mai mult sens. Nu problema preluării tronului este importantă, ci a originii persoanei care l-a preluat.
Țiganul împărat, ca traumă națională, se reflectă atât în memoria colectivă populară, cât și în memoria elitei culturale. Cele două memorii își dau mâna pentru a veni în întâmpinarea acestei traume. Ambele memorii sunt responsabile în a produce contranarațiuni care să vindece trauma. Trauma țiganului împărat avea să răsune și în perioada legionarismului interbelic. Citez: purificarea rasială a poporului românesc este o problemă de viață și de moarte, scria Traian Herseni. Am încheiat. După el, destrămarea unui popor este cauzată tocmai de alterarea sa etnico-rasială. Tot el spunea, fără nicio îndoială, decăderea poporului român se datorește infiltrării în grupul nostru etnic a unor elemente de rasă inferioară, corcirii sângelui străvechi geto-roman cu sânge fanariot și țigănesc, iar acum în urmă cu sânge jidovesc. Am încheiat citatul. În viziunea legionarilor, ideea de țiganizare avea o încărcătură simbolică aparte, fiind asociată cu episodul istoric în care un domn de origine romă, Ștefan Răzvan, a ocupat pentru scurt timp tronul Moldovei. Această referință era folosită ca exemplu negativ pentru a sugera degradarea elitelor conducătoare atunci când sângele străin pătrunde în structura de putere. Ștefan Răzvan este împărțit la nivel istoric atât de romi, nu-i așa, cât și de români, în timp ce pentru unii reprezintă un erou, pentru ceilalți este o traumă culturală, pentru a cărei vindecare au fost puse în mișcare forțele istoriei, literaturii, culturii populare, teatrului, religiei și, în final, ale memoriei. Cert este că nu s-a discutat despre locul său în panoplia domnitorilor Moldovei și despre efectele de lungă durată pe care le-a generat domnia sa în cultura română. Imaginea lui Ștefan Răzvan a fost util instrumentalizată de Nicolae Bălcescu ca figură emancipatoare a omului egal cu ceilalți în fața lui Dumnezeu și care are dreptul, nu-i așa, la fel ca ceilalți, de a se ridica din țărână. Bineînțeles, Bălcescu, ca revoluționar pașoptist, a oferit publicului o imagine idealizată a lui Ștefan Răzvan, însă acțiunea sa de înscriere a lui Ștefan Răzvan în istoria României și de a-i oferi un loc printre ceilalți domnitori români a generat apoi un întreg proces, nu-i așa, de mistificare a originii lui Ștefan Răzvan și mai ales a locului său în istoria României și în istoria romilor. El reprezintă un bun mijloc de înțelegere a construcției rasismului față de romi. Imaginea sa trecând uneori prin etape de românizare, cosmetizare sau distrugere involuntară a memoriei, de exemplu, cum este cazul movilei lui Răzvan, groapa comună în care ar fi fost aruncat Răzvan alături de oștenii săi și rămas în memoria colectivă ca movila lui Răzvan. De asemenea, modul în care a fost executat este specific doar lui, ca țigan, fiind tras în țeapă, tăindu-se nasul și urechile, iar fratele său fiind de asemenea tras în față înaintea sa. Mulți istorici spun că nu era nevoie de o astfel de pedeapsă după ce fusese capturat de rivalul său Ieremia Movilă. Chiar dacă movila lui Răzvan a fost distrusă în perioada comunistă, imaginea sa în cultura română și în cultura romă modernă constituie un loc al memoriei.
însă nu unul în care memoriile se întrepătrund cu scopul înțelegerii și înțelegerii trecutului și a efectelor sale asupra prezentului, ci unul din care mai degrabă cele două memorii pornesc în direcții diferite și uneori chiar intră în competiție.